Și acum o să fac următorul tutorial la Gunslinger Rewind. Ok. Ei, na. Așa, începeți prin a da swing in sau spike, nu contează. Așa. Iar mișcarea următoarea. Țineți degetul pe cupa mare, așa. După asta pur și simplu dați un gunslinger. La gunslinger țineți degetele așa, între cupe, ok? Și când dați rotația, degetul mijlociu îl dați la o parte și rămâne doar degetul arătător. Ok? Puteți exersa așa. Așa. Ok? Și asta e mișcarea de început. Și forward. În fine. Și după asta dați un earth. Exact ca la Rewind. Deci fix la fel. Earth și can flip. Așa e și aici. Earth și gunslinger. Dacă știți să dați Rewind, știți să dați și Gunslinger Rewind. Deci aceeași chestie. Ok? Numai să țineți degetul așa că vă ajută. De exemplu, dacă îl pun așa, eu nu pot să fac. De exemplu, când îl aveți în bird, da. Așa. După asta aceeași chestie și cu double și cu triple și exact aceeași chestie. Ok, cam asta a fost. Sper că v-a ajutat acest tutorial. Nu lăsați să puneți în coment trick la care să fac tutorial. Data viitoare!